Salutare, dragi tovarăși, și bine ați dat click la un nou videoclip. Astăzi mai joc puțin WWE pentru că am văzut că pe live-uri vă tot plângeați că de ce nu mai pun WWE. Așa că hai să vă mai arăt ce am mai făcut aici pe WWE. Mai carier nu cred că o să joc, că durează prea mult, deja l-am făcut off-camera și e destul de interesant. O să fac Universe Mode cu YouTuber, dar hai să vă arăt ce am creat până acum. Custom Superstars și avem așa, Codrinelu care... mi-a ieșit cât de cât așa cum e gras, dar nu știu, la față mai trebuia lucrat puțin. Părul, barba mi-a ieșit bine, dar nu știu, trebuia să-l fac mai gras la față, ceva îmi lipsește. Și centura aia o are din episodul trecut. L-am mai creat pe Dani Penet, după cum vedeți. Hai să vă zic și după ce superstar i-am creat. Pe Codrin l-am făcut după Undertaker, American Badass, când avea părul scurt și intra pe motocicletă, adică undeva prin 2002. Dani Penet l-am făcut după Edge. Pe Dorian Popa l-am făcut după John Cena. Echo l-am făcut după Kevin Owens. I Hate Pink după Christian. Rafael după Miz. Quick după Shinsuke Nakamura. Și așa, X-Slater după Braun Strowman. Zaya Fett după Goldberg. Iar Zappi TV după Triple H. Acum, hai să bag un match totuși. Play. Și cred că o să fac un... Royal Rumble cu ei, pentru că mi-ajung de un Royal Rumble, stai. Nu one-on-one. Pac, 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 handicap, Royal Rumble, 10 men și hai să fac aici custom match rules, change participants, așa. Champions, Money in the Bank, custom. Codrinu. Așa, custom, ce mai avem? Așa, în loc de rent. Acum trebuie să stau să-i schimb pe toți. Pac. Bine că... mi-a dat și wrestler de ăștia care nu mai stă acum. I Hate Pink-ul. Să pun în locul ăsta. Ia Hideo Itami. Mă, ce oameni mi-a băgat așa într-un Royal Rumble cu 10-5. Rafaelu. În locul lui Chad Gable. Quick-ul. Jeff Hardy. Îl punem așa. X-Slater. O să mai crezi wrestler. Stați liniștiți. Nu o să fie ăștia singurii, că vreau să fac de un Universe Mode și trebuie minim vreo 15, cam așa. Înainte să încep meciul, vreau așa. Dacă știți ce greutate și înălțime au youtuberii la care vă uitați voi, dar vreau să știți cât de cât așa, cu aproximare. Că chiar, virgulă, chiar contează chestia asta. În acest joc când îi creez. Că asta am spus și la episodul trecut și unii voi, și voi erau unii care pur și simplu îmi scriau ce overall să le pun. Și am spus clar, nu-i treabă de overall, să spuneți doar greutatea și înălțimea, atâta vreau eu. Ok, dăm un accept și hai să aleg cu care să joc. Hai să dau așa de 3 ori X. 1, 2, 3. Jucăm cu Zapiul și intrăm primii. Și se dăm start la Royal Rumble. Un Royal Rumble cu youtuberi, să sperăm că o să fie fain. O să crești câțiva din străinătate, aș vrea să-l crești pe PewDiePie. Acum spunea să, dacă scrieți cu exactitate, dacă știți mai cu exactitate ce greutate și înălțimea unui youtuber, că vreau și eu să-i fac mai realistic totuși. Nu vreau să-l fac pe Andrei Cosmin de 2 metri și pe, nu știu, ce exemplu să mai dau, și pe GRV-ul de 1,5 metri. Asta prezintă că o să fie Royal Rumble, nu ne interesează, hai să vedem intrările. Și acum să intre Zapiul, o să încerc să vorbesc un pic așa peste... muzica asta de intrare. Sau să tai la montaj, nici nu știu. În fine, de fapt, intrările cred că l-ați văzut și în seria anterioară. Cum spuneam, Zapiul este după Triple H. Iar acum să vedem cu cine începem. Cine e numărul 2 din Royal Rumble? După unde ți-am făcut și tatuajul cu dragonul, cu mare și realitate. Și începem cu... începem cu Zayfetu, se pare. Asta e intrarea lui Goldberg. În jocul trecut îl avea pe Zayfet făcut după Big Show de prin 2000. Dar nu-l mai am pe Big Show în 2000. Și Big Show ce ți-l oferă jocul are un overall foarte mic. Și ce dracul, făceam Zayfet cu overall mai mic ca și ai Hate Pink. Și Zayfet ita mai animalul. Așa că i-am dat overall-ul lui Goldberg. Hai că nu mai țin intrările că ne luăm puțin copyright. Așa, eventual poate pun pe canalul secundar fiecare. Mamă, cât e Zayfet pe lângă Zappi. Ok, hai că am câștigat aici un buff și... pac, stai jos!
Bun. Du-te în colț. Mamă, dă imens horic ăsta. Hop, jos cu el. Hai să mă sui pe colț. Și să aruncă zapiul. Pac, cu genunchiul în botul lui Rafael, doamne. Lui Zayafet. Hai să încerc să-l scot. Și oare pot să scot? Bă, X-Slider, vino și ajut. Nu vrei să mă ajuți? Hai mă, alianța Mariușilor. Văd că nu vor. Dă-l încoace pe X-Slider atunci. Hop, stai jos. Stai jos. Vine Zayafet-ul iarăși. M-a prins, se pare. Mamă, de imens. Azi de cine mai intră acum. E că el se bate și fac repede un taunt. Suck it. Vine Dorian Popa. Mamă, ce spin kick mi-a dat Zayafet-ul. Ce dracu, mă, am apsat pe reversal. Acum atacă Dorian. După cum vedeți, am pus pe tricou să scrie și hâț. Doar lu ăsta, cum îl cheamă? Lui X-Slider nu i-a făcut un tricou mai personalizat. Am lăsat așa un tricou ce am găsit de la ăștia de la WWE. Scrie Little Jimmy sau ceva genul. Și scoate-l pe Dorian. Hai că l-am scos. Ai, bă, ce mi-a făcut aici. Bun, și vine I Hate Pink-ul. Vine moldoveanul. Early recovery că vine acum I Hate Pink. Stai jos. Bun, hai să fac și un taunt. Nu dați, dar am un buff de ăsta care... Hai, suck it! Și mai fac o dată aici. Hai mă, încă un taunt. Suck it! Bun, hai să nu las pe Zayafet să se odihnească. Zayafet, vină cu ace. Dacă las să se odihnească, o să aibă un buff. Și eu nu vreau asta. Și vine și Dani Penet acum. Hop, mă aruncă ăsta Irish Whip. Bun, i-am întors aici. Bă, da, mare roi Zayafet. Dar parcă așa e și în realitate. Din ce am văzut... Când a făcut aia, cum se cheamă, cutia surpriză sau ce dracu avea ăla ghiduș, cam era așa de înalt, deci... Nu știu, dar față de toți era imens Zayafet, ce de asta l-am pus așa de vreun metru 90. Hai să vedem, Zayafet se duce pe mine, crezi sau... A, nu vrea să-l ia pe X-Slider? Tot pe mine mă ia. A, nu da în mine, hai să-mi activez aici. Ce e mișto la jocul ăsta, ăsta este că s-a adăugat o chestie nouă la gameplay. După cum vedeți la bările, barele, cum dracu s-o spune, astea lor de energie și stamina și viață, sau cum s-o chema, au niște bulinuțe care alea, fiecare dintre ele reprezintă o abilitate. Gen, îți mai dă un reversal în plus la un moment dat, chestii de genul. Un reversal în plus sau un buff de damage. Jos cu el. Și hai să-i dau o semnătură. Dă-l încoace. Atunci pe Rafael că a venit și... Spinebuster! Și ieși de aici. Hai, și vii. Stai, mă. Bun, l-am scos. Bun, i-am întors aici și lui Dani. Hop, nu, no, m-a prins Rafaelul. S-a pus repede, s-a pus. Bun, am ieșit. Băi, e mai înalt Rafael decât Zappi? Vă că da. Și vine acum și Quadrinelu. Hop, ce mi-a întors aici. Ia, și... ce neckbreaker mi-a dat. Ok, nu știu pe care a vrut să atace, dar văd că m-a pălit și pe mine și pe ra... Hai că am scăpat, ai scăpat. X-Slider-ul văd că e obosit. Eu zac acolo pe jos. Rafael nu mai poate knockout. Și se pare că vine X-Slider să-l apere pe Irafael. Hop. I-am întors, bun. Ia ieși din... Mi-a întors. Și vine Quick-ul și iarăși mi-a întors. Mă, dar e incredibil X-Slider-ul ăsta cum le dă. Pua, câta pumnuca mi-a dat. Și m-a salvat Quick. Oho, hai că l-am prins acum. Bun, se pare că suntem un destul de... Iarăși m-a prins X-Slider-ul. Au. Ia vină un coace. Ia ieși din ring.
Ok, ăștia se bat între ei. Hai că fac un taunt. Ia mă, cine vine numărul 10? Fratele Eco. De ce dracu e cu câmp mic Eco scris acolo? Nu știu. Dacă vine e Rafaelu. Ah, m-a scos. M-a scos și acum nu cred că mai pot să iau controlul. Ia că... Nu cred că mai pot să controlez pe altul acum. Da, trebuie să stau să mă uit la ăștia cum se bat. Ho, ce l-a scos Dani pe Eco? Ia. Ce l-a luat Codrin pe Dani pe net. Da, sper că m-a scos și Rafael. N-am fost atent și mi-a dat un close dive și m-a aruncat peste corzi. Ia, îi dă choke slam? Nu, i-a întors aici Dani pe net. Poac! Vă, ce părere aveți de cum i-am creat pe ăștia? Care vi se pare cel mai bine ieșit? Nu știu de care, eu cred că cel mai mândru ar trebui să fiu The Quake. Bine, Quake e și ușor de făcut. Un tip cu părul scurt și cu un cioc, mare brânză. Ia, îl scoate? Nu, i-a întors, era... Mamă, dar ce le dă Rafael? Îl scoate Codrin? L-a scos și pe Dani și au rămas și Rafael și cu Codrin. Cei mai mari gameri din România, se pare. Cel puțin la kilograme, da, la dimensiunea asta îl întrece Codrin pe Rafael. De fapt, mi se pare că ăsta Codrin are cel mai multe jocuri pe Steam între toți youtuberii. Hai să vedem. Pac, o frânghie de rufe mai pe românește. Ok, văd că lui Codrin nu-i scrie tot numele, scrie doar Codrin Brade. Bine, i-am pus și eu numele prea lung. Văd că are doar 3 reversal-uri Codrin. Și un DDT. Aici e ca și cum s-ar bate Miz cu Undertaker din 2002. Da, hai să vedem. Are deja finisher Rafaelu. Cred că îl scoate. Deci dacă nu-i întoarce Codrin, îi dă acum cu finisher-ul și aia e. L-a scos, bă! L-a făcut Rafael pe Codrin, se pare. Și Rafael se pare că a câștigat un Royal Rumble de 10 oameni. Au tăiat chokeslam întors de Dani Penet. Iată ce dezamăgiți pleacă zapiși cu Dani acolo. Și aici când a dat finisherul ca să-l elimine. Și aia a fost, dar nu știu cum ar putea Rafael să ridice pe Codrin, care are peste 120 de kg Codrinul. În fine, vă place recau G2A, RAF 2 la, 3% off. Așa, și merge la WrestleMania, se pare. Rafael, ia, Codrin mai e pe acolo, knockout, nu-l văd. Hai să lăsăm pe Rafael să se bucure aici de momentul său că a câștigat Royal Rumble-ul. Frumos, arată spre WrestleMania. Bun, păi cam ăsta ar fi și episodul acesta în care v-am prezentat ce YouTuber a mai creat aici în WWE 2K19. Dacă aveți sugestii pe cine să pe cine să mai creez, vreau să-mi spuneți neapărat înălțimea și greutatea, dar să știți mai cu exactitate ca să-mi iasă cât mai realistic. Nu mă mulțumesc să-mi spuneți doar creează-l pe X și pe Y. Trebuie să-mi spuneți și ce înălțime și greutate să le pun ca să îi fac mai realistici, că după aia mă certați că de ce nu seamănă ca în realitate. Și în caz că sunteți unii că o să ziceți, bă, dar în față de cântar, de unde să știu câte chile are? Păi poate a spus într-un videoclip. Eco, de exemplu, mai spune, Dani Penet parcă a mai spus. În fine, hai că închei aici că am lungit-o prea mult. Nu cred că am 10 minute să bag reclame, mă mai îmbogățeam și eu așa pe urma voastră. Bun, hai, ciao les!